Și dacă ne prinde? Nu ne prinde, mă, nu te stresa. Eu când e stresat, fac pișu pe mine. Tu cam la multe faci pișu pe tine. Nu fac față presiunii, n-am ce face. Cred că e de la rinichi. Numai tu poți avea rinichi în chiloți. Mă, calm și nu te stresezi. Păi cum să nu mă stresez? Umblăm așa pe stradă, ne vede oricine cu coiful ăsta, tot Interpolul caută. Mă, au trecut 3 luni, nu mai știe nimeni de coiful ăsta. Hopa! Garcea! No, calm. Hop, ia opriți un pic. Dar ce-am făcut, domnul? Bună ziua. Bună ziua! Ziua! Dar ce-am făcut, domnul? Numele Frățică! și Copilul! colegii, frățică și copilul. Sunt curați, colegul, n-au cazier. No, putem pleca? Stați așa. Dar ce-am făcut, domnul? Ați încurcat-o. Amendă. Amendă? Pentru ce? Pentru ce? Nu e clar? Nu! Urinat în public. What? V-am zis că nu mă pot abține.